Suntem la Fensterbau Frontale 2024, cel mai mare târg internațional dedicat ferestrelor. Vreau să parcurgem un pic împreună și această parte importantă a ferestrelor, și anume clasele de rezistență la efracție, pentru că sunt date în primul rând de tipul de feronerie. Avem 6 clase de protecție la efracție sau de rezistență, de la RC1 până la RC6. RC6 este zona deja de ferestre blindate, de protecție la arme de foc și așa mai departe. RC1, RC2, RC3 sunt clasele de rezistență la efracție specifice ferestrelor din PVC. Că de la RC4 în sus deja vorbim de profile speciale, sticle speciale și așa mai departe. Și aceste clase pe care vi le las aici, ca ce înseamnă ele, se referă de fapt la durata medie pe care un hoț echipat cu sculele de aici, care sunt scule portabile, șurubelniță, fierăstrău, bonfire, pene, mox, cheie franceză, diverse tipuri de șurubelnițe, burghie și, bineînțeles, tradiționala rangă românească folosită tot timpul pe șantiere, e vorba de timpul în care un hoț poate să intre în casă folosind aceste scule. Pornește de la RC1, unde poate să forțeze ușa cu greutatea proprie, că se bate în ușa respectivă și o împinge, RC2 unde folosește diverse scule de tăiere sau RC3 unde folosește diverse scule de înfiletat sau de înșurubare. Și aici nu mai vorbesc de flexuri și de alte scule și echipamente electrice, ci de scule silențioase, pentru că astea sunt niște scule portabile pe care cineva le poate avea la el și cu care poate lucra oarecum în liniște fără să audă vecinii. O fereastră conține ramă, sticlă, baghetă termică, mod de montaj, și feroneria la fereastră nu este doar mânerul și butucul unde băgăm cheia, ci feroneria este pusă de fapt pe tot conturul unei ferestre. Și rezistența la efracție este dată de fapt de aceste came, de forma lor, de distribuția lor și de oțelul din care sunt făcute. Pentru RC1, adică rezistența minimă la efracție, care este dată de faptul că hoțul se împinge în fereastră foarte puternic și prin greutatea lui proprie și un pic mai multă forță ar putea să deschidă ușa respectivă. Distribuția camerelor acestea sau acestor bucăți metalice care, ele au și rolul de a strânge și a închide fereastra și a o etanșa, deci pleacă de la acest rol de etanșare și numărul lor ne dă rezistența la efracție. Cum se întâmplă acest lucru? Păi, în momentul în care noi mișcăm mânerul să deschidem sau să închidem, aceste ciuperci metalice de aici intră la rândul lor într-o piesă omonentă pe toc. Forma acestei ciuperci și distribuția lor pe latură ne dau de fapt rezistența la efracție. Pornim de la RC1, unde avem câte o ciupercă pe fiecare colț, una aici, repet, pe fiecare colț, plus piesele aferente. Mergem mai departe și avem RC2. La RC2 pleacă de la RC1, adică de la colțuri mai începe încă o distribuție intermediară pe laturile profilului de tâmplărie, de astfel de piese sau de ciuperci, iar la RC3 distribuția lor este mult mai desă, adică apar mai multe ciuperci. Acum asta este o fereastră mică ca mostră, și de aceea cu această fereastră s-a atins deja RC3, dar la RC3 suplimentar se schimbă și oțelul din care sunt făcute piesele, și anume, dacă în RC2 avem un oțel zincat care trebuie să aibă rezistență la umiditate, la RC3 vorbim de oțel de duritate mai mare, care să nu se rupă în momentul în care este forțat mecanic zona asta. Un alt motiv pentru care ajută să avem mai multe puncte de închidere a ferestrei este și pentru a asigura o etanșitate mai bună, pentru că profilele de PVC, dacă au două puncte foarte depărtate de prindere, se pot deforma în timp între acele două puncte de prindere. Aceste came se reglează periodic și acest sistem de la Roto permite reglarea pe două direcții. Odată o reglare în profunzime, adică în lungul ferestrei, fix așa cum arăt acum, permite o cursă de până la 0,8 mm și mai permite o reglare în direcția de strângere a ferestrei, pentru că aceste came nu sunt perfect circulare, ele sunt ușor excentrice, adică ovalizate, și acel bumb ovalizat se rotește periodic, pentru că mai și lucrează tâmplărire, se rotește periodic pentru a favoriza strângerea, adică să aibă forță să vină să strângă și să preseze fereastra pe aceste garnituri. Ideea sistemului antiefracție RC1, RC2, RC3 este să întârzie
cât se poate de mult intrarea hoțului în casă. Bineînțeles că dacă e cineva foarte bine intenționat și muncitor, o să reușească la un moment dat să intre în casă. Ideea este să vadă vecinii sau să auzi acest lucru și să poți chema poliția în timp util. Dar în schimb, dacă ești, de exemplu, plecat de acasă, mai poți integra niște senzori în fereastră care să te anunțe dacă fereastra este deschisă sau nu, senzori care se pot cupla fie la aplicații de la telefon, fie la sisteme de alarmă. Adică dacă cineva forțează și a deschis un pic fereastra și acum se vede că circuitul funcționează, poate să pornească alarma în casă. Aici depinde de nevoia fiecăruia de asigurare la hoț și mai depinde și de distribuția ferestrelor pe verticală, respectiv cum poate să ajungă un potențial infractor la fereastra respectivă. Pentru că la parter poate să ajungă ușor, la etajul 1 poate să ajungă cu o scară, de la etajul 2, 3, 4 în sus devine mai complicat. Adică cineva care se coboare în cordelină, în rapel, de la etajul 10 să până la etajul 7, înseamnă că e foarte determinat și l-ai călcat foarte tare pe coadă. De regulă, mai folosim ferestre cu pivotare pe axa orizontală sau cele care se numesc oscilobatante, asta mai ales pe timp de vară pentru a ventila. Însă asta este deja o fereastră deschisă și în cazul unei astfel de oscilobatări există mecanisme suplimentare de asigurare, cel puțin în clasa RC2, ca în momentul în care fereastra asta este deschisă, la fel, hoțul să nu poată să forțeze feroneria de aici, să o taie și să poată să intre în casă. Am vorbit de o fereastră des întâlnită în orice casă, dar hai să vorbim despre uși de intrare, uși de terasă și despre ușile culisante. Pentru că de regulă ușile de intrare sunt în general vizate prima oară de către un potențial hoț. Există sisteme specifice pentru ușile de intrare ce conțin gheare pentru a atinge RC3, dar de fapt clasa de rezistență RC3 este dată și de modul în care punem profilul în care intră aceste gheare sau dinți de agățare. Ele intră 20 de mm, din care 8 mm trebuie să intre în armătura metalică, dacă vorbim de profile din PVC. Și o diferență între RC2 și RC3 vine și la nivelul tocului, unde la RC3 există această fâșie metalică continuă în care intră ghearele de închidere a ușii de intrare și suplimentar tot pentru RC3 același tip de gheare se pun și pe cealaltă laterală mare. Adică în momentul în care mișc ușa și văd aici 1, 2, 3 gheare de prindere, și pe fața cealaltă cu balamaua există aceste gheare de prindere pentru a da clasa RC3 de protecție la efracție pentru ușile de intrare. Din nou, deodată cu feroneria se pot insera și senzori de deschidere care ne anunță dacă ușa este deschisă sau dacă se încearcă deschiderea ei și dacă există acest risc de intrare în casă conectat la alarmă și la telefon. Multă lume își dorește la o casă o fereastră culisantă pentru a ieși mai repede pe terasă pe timp de vară, când vrei să faci un grătar sau să stai la o bere și să poți să vii mai repede la frigider. Provocarea la ușile culisante pentru fixarea mecanică de securitate la efracție este jos la contactul cu pragul și mai ales pe montantul intermediar, unde e mult mai ușor de băgat o rangă și de forțat cu ranga între două profile, pentru că nu mai ai rezistența dată de contactul cu conturul. Problema asta a fost rezolvată de către cei de la Roto, cel mai mare producător de feronerie pentru uși oscilobatante, la care suntem acum în stand. A rezolvat problema asta printr-o serie de puncte de fixare ce sunt făcute în tandem cu montanții, în care vedem sus două puncte, la mijloc și jos încă două puncte, în care pivotul intră până în armătură. Asta, da, îmi creează o problemă de etanșeitate pentru că mi-a străpuns profilul de fereastră și pe acolo risc să pierd aer, dar e o problemă la care s-au gândit și care a fost rezolvată, pentru că aici văd o garnitură și în momentul în care închid fereastra, pe laterala asta am o altă garnitură și mi-a produs o etanșare la aer între cele două profile de fereastră și asta este un punct bun, un punct roșu pentru cei de la Roto, că s-au gândit și la acest aspect de etanșeitate, pentru că la ușile culisante cea mai mare problemă din punct de vedere termic nu este doar performanța termică a profilelor, ci este etanșeitatea la aer. Mai este foarte importantă rezistența în timp a feroneriei și implicit a ferestrei și din acest motiv aceste came în timp se reglează. Adică periodic, la un anumit interval de timp, ele trebuie verificate și rotite în așa fel încât pe direcția asta pot să ies sau să intru cu 0,8 mm și pe direcția asta la altă ele sunt excentrice, deci nu sunt rotițe perfect
circulare, ci sunt elemente ovalizate care se rotesc în funcție de fie cum se deformează profilul, fie cum se uzează profilul pentru a face strângere în continuare. Pentru că rolul acestor mici came de aici este ca în momentul în care au intrat în omonentul lor de pe profil să strângă și să preseze garniturile de etanșare care mi-asigură etanșarea la aer. Pentru că în timp profilele de PVC mai pot lucra, se mai pot dilata, torsiona sau contracta și atunci se face mentenanța acestor came care chiar se pot și uza în timp și se pot schimba. Așa că dacă în câțiva ani simți că te trage pe acolo țugul sau trage curentul pe la fereastră, înseamnă că aceste came fie trebuie reglate, fie trebuie schimbate și foarte important, anual feroneria trebuie unsă cu ulei pentru mecanică fină, pentru că vorbim de niște mecanisme fine care se pot uza, prin frecare mecanismele se tocesc și atunci ajung să nu mai funcționeze corect toate mecanismele aferente. Deci feroneria este un lucru mult mai complex pe lângă mâner și broască și este o parte vitală și importantă dintr-o fereastră, pentru că ferestrele ajung să fie la fel de complicate ca mașinile. De fapt, gradul de finețe și de detaliere, mai ales a feroneriei, este gândit la nivelul industriei auto. Asta e unul dintre lucrurile faine la Fensterbau Frontale 2024, pentru că poți să vii să vizitezi standurile producătorilor, să vorbești cu ei, să pui întrebări. Fix asta s-a întâmplat și aici la standul celor de la Roto. Un stand impresionant din punct de vedere al mărimii, dar și al acurateții detaliilor și al oamenilor care sunt aici pentru suport tehnic. Sistemele de la Roto sunt disponibile în România prin Messenburg.ro. Messenburg este și un partener de-al nostru în Hype Shop, magazin online de materiale de construcții dedicate caselor eficiente energetic pe care le-am făcut alături de ei. Așa că în momentul în care vă comandați ferestrele, luați în calcul și componenta de feronerie și puneți niște întrebări și legate de clasele de protecție la efracție RC1, RC2 sau RC3 pe care le vreți pentru a dormi liniștiți în casele voastre.